I need you. I just close my eyes and I wait. Una din regulile societății spune că după căsătorie femeia trebuie să-și schimbe numele după cel al soțului, dar cum nu este obligatoriu, 6 dintre femeile care s-au decis să spună da în fața ofițerului de stare civilă de la Giurgiu în 2013 au ales să își păstreze numele după căsătorie. Au mai fost și situații în care soția a luat și numele soțului sau ambii parteneri au luat și numele celuilalt. În anul 2013 au fost oficiate un număr de 302 căsătorii. Din aceste cupluri, un număr de 13 au optat pentru numele reunite, deci au păstrat atât numele înainte de căsătorie și numele soțului, iar un număr de 6 persoane, au 6 femei, au păstrat numele înainte de căsătorie. Cele care tind să își păstreze numele fac acest gest pentru că sunt atașate de numele de acasă. Despre evitarea preschimbării documentelor nu poate fi vorba. Potrivit conducerii Direcției de Evidență a Persoanelor, soții trebuie să-și schimbe actele indiferent de numele pe care aleg să-l poarte. Un atașament față de familie, probabil, și asta să fie un motiv. Actele oricum și le-ar schimba și dacă le păstrează numele înainte de căsătorie, ca urmare a căsătoriei, a statutului civil de căsătorit, trebuie să-și schimbe actul de identitate. Potrivit legii, actul de identitate trebuie schimbat în termen de 15 zile de la încheierea căsătoriei. În caz contrar, persoanele în cauză riscă să fie sancționate. I won't be traveling a lifetime.